Am regăsit la un episod de Critical Ops. Astăzi o să facem de la Plaza și să vedem ce putem face. Acum, după cum am încercat, am două skin-uri. Dacă vreți să vi le arăt, am de la AC47 acest skin și am de la Sniper Uratio. Am Comifer și tot am făcut până am luat două skin-uri. Și vedem ce putem face. Mie mi-a plăcut jocul și n-am putut să bag hack, dar voi încerca. Vedem ce putem face. Și nu uitați să lăsați un like și dacă vreți mai multe episoade, nu uitați și să vă abonați. Vedem cât sunt pe server. 77 mă pun pe asta. Dacă pot să-mi iau sniperul, îl arăt. Nu. Am vrut să-mi iau ăsta de la această pușcă, dar văd că n-am putut. Ce? Că nu te mai juca. Hai un pic. Hai un pic. Da, eu pot să nu știu, nu. Iau ăsta. Deci, nu mai am ăla. Deci ar trebui să duc ca un dar nu știu unde e. Am murit, mă, stai. Trebuie să intru aici la custom aim. Opa. Și să vedem asta. Nu merge. Ba. Să mi le-au ăsta, mi le-au ăsta. Așa și... Sper că nu iasă. Sau... Cred că da. Pe cât am stat. Da. Ok. Nu știu, dar mie mi-ar plăcea să joc Critical Ops și pe calculator sau laptop. Eu am laptop, de fapt. Și mi-ar plăcea să joc, dar cum că l-am pe telefon și două skin, nu mai joc pe el, pe laptop și iară să joc cu același skin. Mai bine las așa și joc pe telefon. Și cine vrea să se aboneze la mine, să se aboneze, că de fiecare dată, cam în fiecare zi sau în fiecare zi după ziua aceea când filmez sau după 2 zile mai filmez o dată, nu uitați să vă abonați, că de fiecare dată când filmez sunt episoade mai noi și mai, cum să zic, mai bune, cu mai multe skin-uri. Că de fiecare dată eu încerc să am mai multe skin-uri, acum că am două, acum am 11.
de domnul acces. Și văd că la plaza nu-i nimeni. Dacă dau aici nu, dăm da. Ce? File ROM is full. Aha, movie. Ok, dăm pe ăsta. Și poate mâine îmi dă o altă misiune și tot încerc să am mai multe skin-uri. Am povestit cu unul din România, pe joc și zicea că avea 4 skin-uri. Și eu am zis că cât ți-o dura să ai 4 skin-uri? O zis că cam o săptămână, 2, cel mult. Și am 2 skin-uri, acum am avut într-o 4 zile și 4 zile sau 5, cam așa. Și cine intră sau? Sper să fie cu... Da, este. Se vală la sniper. Opa. Asta, cu așa. Uitați-vă. E fain. Muri. Bătăți-mă moară acum. Și mai l-am pus noi și de pe jos. Deci mie fix asta mi s-a nimerit, nu-i problemă. Și la alții se nimeresc așa ceva, dar nu-i problemă. Vedem ce faină. Nu-mi place floarea, nu știu zice. Și... Wow! Uși! Stai că te mură. Murit. Eu îmi las de părul că n-am știut niciodată că n-ai nevoie de el și na. Hai, moment. Da, numai știți că l-am avut culoarea roșie la ăsta. Cum zice? Numai era fan de acum, omoream pe... Nu mai las pe ăsta. Pe... Cum omoreau, am văzut pe YouTube, cred că s-a făcut așa. Făc numai așa de glumă. N-ai cum să-l omori cu ăsta, cu rațio dintr-o dată fără să-l pui așa. Am dat una. Văd-un cască, că eu... Da, mi-au AC-47. Și sper că de data asta, când o să mai am, sper să am la MP5 ceva de culoare. Ar fi fain rău. Și nu uitați să vă abonați dacă mai vreți episoade. Eu fac episoade multe în continuare, dar dacă văd că n-am like-uri sau ceva, abonați, nu tarați, mai face că știu că nu care vă face sau ceva de tine. Bun. Am murit! Deci mi-e descărcată, nu știu, nu da. Până mai filmez la timp, așa. Ai mobil și te pus direct. Deci, bine că e. Nu mă văd. What the fuck? Ce m-a speriat, mă, bă! Mă, deci jocul e fain. Da. Și nu zic, așa,
Hello. Hello, nu hello. Nu știu, acum că sunt clasa 4 trebuie să învăț franceză. Și nu știu cum să pronunț hello. Cuvântul ăla, ăla. Și nu pare greu. S-am dus să învăț franceză din clasa 3. Am zis, e mai greu, nu lasă. Nu să nu ies pentru că vreau să văd dacă pot să nu omor. Ok. Dacă pot să omor. Și dacă vă place jocul, nu uitați să lăsați un like. Și să schimbă ecranul acum. Și așa. Mai departe. Deci, dacă vă place jocul, orice, puteți like în descriere. Orice. Și de fiecare dată puteți juca jocul acesta. Și eu jucam Minecraft Pocket Edition pe bani. Dar eu nu jucam Minecraft Pocket Edition pe bani. Jucam Minecraft Pocket Edition instalat de Paptoid. Dacă știți sau dacă nu știți, eu v-am dat o idee, instalați-vă de Paptoid. Se scrie APTOIDE. Și dacă vreți mai multe episoade cu Minecraft, eu am făcut cu Minecraft, dar nu mai tare mi-a făcut, că nu are grafică bună, dar am făcut cu ăsta. Încă un pic și nu să mai ăsta. Acesta a fost episodul de azi. Dacă mai vreți episoade cu Critical Loops, nu uitați să lăsați un like. Și dacă vreți mai joc Minecraft sau Critical Loops, nu uitați să vă abonați. Pa, pa!